ședința ordinară convocată pe domnul primar. Fiind majoritar, declarăm ședința deschisă. Supunem la vot procesul verbal, procesele verbale anterioare. Dacă sunt discuții, obiecții pe marginea acestui subiect, dacă vrea cineva să ia cuvântul. Dacă nu sunt discuții, supunem la vot procesele verbale. Dăm cuvântul domnului primar pentru a ne spune proiectele de hotărâre. Se compune o ședință ordinară din data de 14-a 2022, următoare ordine 1. Proiect de hotărâre privind aprobarea rectificării bugetului local al Comunei Balcan, județul Bacău, și a listei de investiții pe anul 2022. 2. Proiect de hotărâre privind aprobarea modificării statului de funcție al aparatului de specialitate al primarului Comunei Balcan, județul Bacău. 3. Diverse. Sunt de acord. Supunem la vot ordinea de zi. Cine este pentru? Toată lumea. Punctul 1. Proiect de hotărâre privind aprobarea rectificării bugetului local al Comunei Balcan, județul Bacău, și a listei de investiții pe anul 2022. Discuții, dacă sunt. Dacă sunt discuții. Dacă nu sunt discuții, supunem la vot. Cine este pentru? Trecem la punctul 2. Proiect de hotărâre privind aprobarea modificării statului de funcții al aparatului de specialitate a primarului Comunei Balcan, județul Bacău. Da. Discuții, dorește cineva să ia punctul? Supunem la vot. Cine este pentru? Toată lumea. Se abține împotrivă, nu? Toată lumea pentru. Da. Da. La diverse. Cine se înscrie la cuvânt? Domnul Hângura. Mai este cineva? Dăm cuvântul domnului. La Balcan Margine am propus odată cu tăierea rechitei popului acela la balustradă și nu s-a menționat tăierea copacului acela. S-a menționat numai repararea balustrezei. O reparăm după ce o rupe. Deja s-a lăsat. Deci nici proprietarul nu poate să-și o taie. Trebuie un utilaj sau un excavator tăiat din sus în jos. Cu vandru, cup în ceva, pe zime, balustrat, de venit toată jos, păi sunt așa de la neam. Am vorbit cu părintele de la Udar, să vină el cu mașina, dar depinde de cum de mică sunt cu acțiile. Da. Mai aveți ceva? Nu. Domnul Petrica? Da, băieții de la Rumprest nu s-a atenți când ia containerele și el îi străcă. Deci nu numai la Balcan și la Ghidionul Meriți, le străcă și ori nu se mai închid după aceea și rămân goale, ori rămân pline la Balcan Marginea, cred că mi-e de o luni de zile, iarba se vede cum a crescut, pentru că dacă l-o strâmba, așa o rămas strâmb, să le repare. Am să fac o adresă, mai am. Deci puteți, vă duceți, m-am uitat, ei cum le-au luat, le-au strâns acolo, le-au luat rău, le-au deteriorat. Nu, că cel puțin dacă e gol, e gol, dar vă dați seama, dacă stă un container o luni de zile, emană miros neplăcut. Deci la câmp. Da, asta. Am cineva? Nu aveți ceva de adăugat? Dacă nu mai sunt discuții, declarăm ședința închisă. Mulțumim pentru...